Cu ocazia celebrării Sfântului Sava, protector al poporului sârb, ansamblul Zveti Nicola din DETA a participat la Academia Sfântul Sava, organizată de către Uniunea Sârbilor din România și desfășurată în 27 ianuarie la Opera Națională din Timișoara. Membrii ansamblului din DETA au pregătit pentru acest eveniment deosebit dansuri și cântece din Baca, de asemenea au dansat alături de ansamblul Mladost din Timișoara și ansamblul Colo din Arad, coregrafia Zelen Bagrem Udara, dansuri și cântece din Banata. Ansamblul Zveti Nicola din Deta a reprezentat încă o dată cu cinste orașul, fiind aplaudat la scenă deschisă. Invitat de cinste la acest eveniment a fost și primarul orașului Deta, Petru Roman.